Bună seara, doamnelor și domnilor! Suntem din nou în direct la Ochiul Public, sunt Silviu Vasilache și vă propun și în această seară să experimentăm iluzia unei societăți democratice cu o societate civilă activă, implicată în problemele fundamentale ale dezvoltării durabile. Dezvoltarea durabilă, un concept miraculos, mai ales pentru Galați, unde poluarea lucrează și ne lucrează de mulți ani, catastrofele sunt la ele acasă și este suficient să amintim doar muntele de steril al combinatului, poluarea combinatului, tasarea neuniformă, inundațiile catastrofale din 2010 și din anii anteriori, tot felul de emanații și mirosuri și iată acum la orizont ni se pregătește încă o catastrofă ecologică, e vorba de o centrală, o termocentrală pe cărbune. Dacă este oportună o astfel de investiție în zona liberă din Galați, dacă are vreo finalitate seria de dialoguri dintre societatea civilă și autoritățile de la Ministerul Mediului, vom încerca să lămurim cumva în această seară împreună cu invitații emisiunii. Vom formula răspunsuri și ipoteze de lucru împreună cu doamna Petruța Moise, președintele Centrului de Consultanță Ecologică din Galați. Bună seara! Și domnul Romeo Cândea, de la Departamentul de Mediu al Partidului Ecologist Roman. Bună seara! Bună seara! Așadar, dezvoltare durabilă, dar nu cine știe ce. De ce? Fatalitatea asta la Galați. Să înțeleg că începem noi. Bună seara, stimați telespectatori! Felicitări Vox TV pentru această inițiativă. Chiar eram puțin frustrată pentru că la Brăila s-a discutat mai mult acest subiect, a apărut mai mult în presă. E drept că la Galați a fost o acțiune de mare vizibilitate organizată de Greenpeace România weekendul trecut. Deci, la întrebarea noastră de ce la Galați, aș încerca un răspuns, pentru că există o inerție a factorilor decizionali obișnuiți de mai bine de 40-50 de ani să ia hotărâri fără să promoveze o largă dezbatere publică sau atunci când societatea civilă și entități ale structurilor guvernamentale se declară împotriva unor proiecte, atunci glasul lor fie nu este auzit, fie rămâne doar la nivel de dezbateri publice cu un număr foarte restrâns la Agenția Regională de Protecție a Mediului. Un alt posibil răspuns ar fi acela că pe undeva, știu că sună cinic, dar se consideră că gălățenii toți s-au obișnuit de 40 mai bine de ani cu un aer poluat. Deci dacă tot ne este puțin mai bine acum, pentru că ArcelorMittal și-a diminuat vizibil activitatea, dacă ne-am bucurat de un aer puțin mai curat în ultima vreme și rapoartele Agenției Regionale de Mediu în urma monitorizării cu cele 5 stații de monitorizare a calității aerului. Repet, deci rapoartele spun că stăm puțin mai bine, cu mici excepții, la pulberi în suspensie, deci vechea boală a vechiul indicator de poluare a aerului la Galați. De ce să nu ne întoarcem și să nu ne obișnuim din nou cu un aer poluat? Și la o altă posibilă alternativă ar fi aceea că nu există o masă critică la nivelul măcar a municipiului Galați, nu mai vorbesc de județul Galați, o masă critică alcătuită din cetățeni care să protesteze într-un fel sau altul. Și când spun într-un fel, nu înseamnă neapărat să se iasă pe străzi, dar este suficient să-și exprime nemulțumirea față de un asemenea proiect. Și, în ultimul caz, spunem noi, informarea publicului larg de către
instituțiile guvernamentale, deci care au în răspundere această propunere de proiect, deci să o aprobe sau să nu o aprobe, este destul de lacunară și cetățenii practic nu știu ce li se pregătește. Practic ar trebui o întrebare adresată celor peste 350.000 de locuitori ai municipiului Galați, dacă cumva au probleme cu aprovizionarea cu energie electrică, da? Dacă nu își pot folosi aparatele casnice și multe alte utilități și dacă nu i-ar deranja să aibă aici, în coasta Galațului, la 3 km de Galați, o uzină, o centrală termică pe cărbune, pe huilă în mod deosebit, proiectată. Da, nu mai avem o centrală la combinat? L-am întrebat pe directorul combinatului la dezbaterea publică le trebuie una pentru că au probleme cu achiziționare de curent electric la niște prețuri convenabile lor. Și de anul trecut, din decembrie, au fost destule știri în presă că guvernul nu mai este dispus să le mai acorde dreptul de a folosi fie gaz metan, fie la prețuri convenabile. L-am întrebat pe directorul combinatului la o dezbatere publică din luna iulie dacă susțin acest proiect al Enel și au afirmat, zic eu, cu destul, mi s-a părut destul așa siguranță că oricând ei suportă un program care să le aducă curentul electric în pragul casei. Deci, întrebarea noastră merită mai multe răspunsuri și ar trebui pusă cetățenilor Galațiului, pentru că sunt primii în măsură să-și analizeze starea de sănătate din familie și din mediul în care lucrează și să spună vrem sau nu vrem. Dar se spune că ecologia este un lux și o permit numai societățile evoluate. Nu, este folosită această sintagmă în contrast absolut cu ceea ce Comisia Europeană și toate departamentele Comisiei Europene susțin, și anume că dezvoltarea economică trebuie decuplată de impactul asupra mediului și că nu avem nevoie să ne dezvoltăm întâi economic și pe urmă să avem grijă de mediu. Pentru că dacă distrugem ceea ce am distrus, și deja mai avem foarte puține de distrus, ce mai reparăm pe urmă? Domnul Cânda, ce credeți? Vom avea energie foarte ieftină dacă se pune în funcțiune centrala din zona liberă? Nu, fără discuții, nu? Și o să caut să fiu cât pot eu să fiu de concis, pentru că am datele aici și informațiile din presă. Începând cu octombrie 2007, directorul zonei libere Galați dezvăluie că o firmă bucureșteană a concesionat 36 de hectare pe 49 de ani, etc. Noiembrie 2007, directorul Enel vine la Galați și se întâlnește cu prefectul, primarul, directorul zonei libere și directorul AJPM, Agenția Județeană de Protecția Mediului. Da? Prezintă această investiție, care eu nu pot să o numesc investiție. Și în 2011, după dezbatere publică, care se spune că nu a avut loc, acea dezbatere publică, așa... Pe cum se spune, dar nu trebuiau să fie acolo organizații Trebuia și, nu știu, știți, lumea... Da. Ați fost? Asigur că da. Lumea e așa cum este și cu dânsa suntem noi. Da. Următoarea chestiune, cine nu știe, spune, domnule, să face o centrală pe cărbuni și o să aveți locuri de muncă și o să fie frumos și bine. 200 nu așa. De locuri de muncă sunt... Nu așa se pune problema. Vreau să continui aici. Certificatul de urbanism de la Primăria Galați, tot atunci se dă, în 2011, scrie aici, așa am informațiile din presă. Asta nu este o problemă care necesita un referendum?
Da, automat. Și referendum. Să vă spun de ce. Dar în special cei care se pricep trebuiau să anunțe populația și să spună care sunt riscurile respective. Da. Și vreau, pentru că nu, să acuz. Acuz în special pe acest director de la AJPM, de la Agenția Județeană de Protecție a Mediului. De ce? Pentru că prefectul, primarul, directorul zonei libere sunt oameni care nu știu ce specialități au. Dar acest om trebuia să fie profesionist, să spună: domnule, îmi dau demisia dacă porniți cu această... Avem schema din Direcția vânturilor dominante. Direcția vânturilor dominante. Deci acolo în valea orașului este așezată sau vrea să fie amplasată această uzină. Așa. Cum s-ar traduce schema respectivă? Cum s-ar traduce? Vânturile sunt din în special vântul dominant din nord, dar trebuie să deranjeze și celelalte județe. Trebuie să vină și ceilalți prefect, primar din județul Tulcea. Poluarea se duce și spre Tulcea, poluarea se duce și spre Galați. De asta v-am spus, acuz în special pe directorul care n-a fost profesionist de la AJPM Galați. Și ca să spun anumite chestiuni legate de profesionalism. Există din 2001 am Starea Lumii, scrisă de un american, în fiecare an de această Stare a Lumii. Și ce spune? În prezent, gazul natural, care reprezintă 21% din sursele de energie care poluează atmosfera cu carbon și per unitate de energie, emană cu 28% mai puțin carbon decât petrolul și cu 44% mai puțin decât cărbunele. Marea Britanie, care a cunoscut o perioadă de adevărată goană după gaz, cu 75% mai mult consum de gaz natural după închiderea minilor de cărbuni. Deci Anglia a închis mine de cărbuni și a crescut consumul la gaz metan. Mai departe, cărbunele a rămas regele industriei energetice pentru secolul XIX și o parte din secolul XX. La pagina 99 scrie acest american. Probabil se bazează... Așa. Pe atâta verde care îl avem nu putem să ne întoarcem. Vedeți, secolul XIX. Nu ne întoarcem la secolul XIX pentru că vor Enel și nu știu cine ucrainieni care vor cărbuni care sunt în afară de oxid de carbon. Dar carbon este o problemă. El n-a citit, măcar, uite cât am eu aici să fi citit, protocolul de la un studiu al perioadei imediat următoare, elaborat de Institutul Oxford pentru studii energetice, subliniază importanța combustibilor fosili pentru aplicarea protocolului de la Kyoto, care până în 2008-2012, pentru că asta e lucrare din 2001, obligă țările industrializate și fostul bloc estic să aducă emisiile de carbon cu până la 5% sub nivelul celor din anul 1990. Directorul a dat avizul? Directorul și-a dat avizul. Și ceilalți care sunt neprofesioniști, sigur că... Cât de gravă este treaba asta, doamna Maise? Problema comportă... Da, este foarte gravă, dar... Eu am o mirare. Istoricul este... Uniunea Europeană spune că ne-a rezervat nouă agricultură, turism, servicii. Dar nu se vede aici unde ar intra centrala. Da. E poluare și... Da. Vedeți, dumneavoastră, proiectul acesta nu este nou. El a fost, practic, pus pe masa factorilor decizionari după, la începutul lui 2010, după ce a fost aprobat planul de management integrat pe bazinul Prut, Râlad, și planul de management integrat în bazinul hidrografic al Dunării. Problema se pune așa. Ceea ce nu fusese inclus până în decembrie 2009 nu avea voie să mai fie pus pe vreo listă. Dar, așa cum se întâmplă la noi, pe ușa din spate mai sunt aduse niște proiecte. Acest proiect a fost discutat într-o dezbatere semipublică la Agenția Regională de Protecție a Mediului în iunie 2011. Am participat. Public, ce înseamnă? Semipublic au însemnat membrii CEAT și reprezentanții câtorva
Asociației de Protecție a Mediului, deci este vorba de Parcul Natural Lunca Joasa Prutului Inferior, este vorba de Centrul de Consultanță Ecologică, Asociația Județeană a Pescarilor și Vânătorilor. Și interesant este că și reprezentantul Ministerului atunci a fost de acord cu noi. Deci au fost pe puțin 5 entități care au spus nu și au demonstrat. Institutul de Piscicultură, deci au demonstrat de ce nu este bine ca această centrală situată la 3 km de oraș și la 80 de metri de limita sudică a Parcului Natural Lunca Joasă a Prutului Inferior. Factori privind încălzirea apei, afectarea vieții ecosistemelor acvatice. Deci au fost suficiente argumente și noi ne-am liniștit, să spunem, în vara lui 2011 că a noastră voce a fost auzită, sau ale noastre voci. Întâmplarea face ca la începutul lui 2012 să aflăm că proiectul Enel este din nou pus în discuție și că cer aprobări, era chiar pus ca prim plan în programa în platforma programa fost domnului viceprimar fost Ciumacencu, era primul punct în platforma programa domniei sale și moment în care, bineînțeles, că am început să ne agităm. Semn că la ora actuală avem alături de noi pe Greenpeace România și Greenwatch pentru Europa Centrală și de Est. Bankwatch, scuzați. Deci această rețea, Bankwatch pentru Europa Centrală și de Est, cu sediul la Praga, urmărește de fapt traseul banilor și vede finanțările de unde sunt, pentru că dincolo de discuții teoretice, ajungem la bani în ultimă instanță. Și așa se face că Bankwatch pentru Europa Centrală și de Est ne-a contactat la sfârșitul lunii mai. Am organizat la Galați o întâlnire, o dezbatere cu reprezentanții ai societății civile. În august am fost vizitați de Greenpeace România, București, deci așa, care au revenit la Galați săptămâna trecută și cu un balon care a plutit pe deasupra Galațului și cu materiale care demonstrează punctele slabe ale acestui proiect. Dacă cei care acum ne ascultă nu știu multe lucruri, deci important este faptul că acest cărbune va fi adus de la foarte mari distanțe. Deci din Ucraina, mai aproape de noi, și din Africa de Sud. Din Ucraina este adusă huila, care se cunoaște că are o contribuție majoră la poluarea aerului, deci prin procesarea huilei. Însă eu aș aduce în discuție și alt aspect. Prezența acestui proiect pe masa factorilor decizionali gălățeni și din regiunea sud-est demonstrează dorința unor factori decizionali de a bloca niște investiții. Pentru că de 2 ani de zile, zona liberă mizează pe acest miliard de euro pe care îl flutură Enel-ul pe la nasurile domniilor lor. Acest miliard de euro este într-adevăr o finanțare pe care... S-a vorbit că nici nu este un proiect italian, ci unul rusesc. Deci nu? Proiectul mascat, este... Și atunci pare cu atât mai grav. Categorică, da. Ei sunt interesați să-și vândă huila din Ucraina. Și dacă tot avem Dunărea în pragul casei, de ce să nu o folosim, nu-i așa? Da. Și ce dacă poluăm, pentru că direcția vânturilor de care vorbea antevorbitorul, o fie importantă, dar e fluturată de vreo 50 de ani. Gălățenilor li se spune de 50 de ani că nu ne afectează pe noi activitatea industrială a Galațului, că vânturile o iau și duc norii. Domnul Cândea tocmai asta spune, că ne afectează. Categoric, dar nu numai domnul Cândea, dar să vedem rapoartele de deci sănătate publică. Dacă ar fi, domnul Cândea, să privim pe hartă, ce ar însemna centrală în zona liberă? Cum am spus? În afară de creșterea carbonului,
toată lumea vrea să dispară carbonul și noi înființăm centrală din secolul XIX pe cărbuni. Omenirea a mers cu lemn, cărbuni, petrol, hidrogen. Ajungem gaz, am omis gazul metan și acum suntem în pragul hidrogenului. De ce nu face această mare uzină care vor să o facă, să o facă pe hidrogen, să folosească hidrogenul. Din 2001 a început celula cu hidrogen. Să revin totuși că vreau altceva să spun. Noi ecologiștii gălățeni avem și soluții, nu criticăm și degeaba criticăm, degeaba ținem conferințe și tot spunem și nu spunem, dacă nu avem și soluții. Soluțiile sunt următoare. Să meargă la această centrală care e pe combinat. Această centrală este proprietatea statului, adică a Ministerului Economiei la ora actuală. Ministerul Economiei are parcelată toată suprafața respectivă și această centrală poate fi cârpită, retehnologizată. Ea este echipată cu două grupuri de 100 de megawați, două grupuri de 50 de megawați, total 300 de megawați. Ea poate fi, să acolo să meargă domnii ăștia, dacă ne vor binele, să meargă să discute cu proprietarul și în felul avem acesta... Avem vederea din satelita exact. Noxelor. Exact. Da. Și în felul acesta să rezolve problema. Deci prima chestie e centrala după combinat, care este situată în vestul orașului și vântul dominant din vest este apropiat de 0 sau 5%, să dau în procente. 5%. Deci nu o afectează. Mai departe, avem un parc eolian de 30 de turbine. S-a fluturat, nu găsesc planșa, dar s-a fluturat această chestie în 2004. În 2004, că se pot face 30 de turbine la Galați, că pentru 90.000 de familii rezolvă problema. Să se facă acest parc eolian de 30 de turbine. Mai departe, parc pentru celule fotovoltaice, ultima deci, generație. Energie mai departe, regenerabilă, da? Energie regenerabilă. Asta cer ai noștri ecologiști. Asta cer. Mai departe, hidrocentrala Călimănești-Vrancea. Inclusiv etapa întâia, 50 de kilometri canal Siret-Bărăgan, 2000 de locuri de muncă. Această lucrare a fost sistată de guvernul Văcăroiu în 1993. Hidrocentrala Cosmești, 40 de megawați. 40 de megawați hidrocentrala Cosmești înseamnă consumul, am făcut un calcul, consumul pe familie, sunt da. 90.000 de familii. Deci dumneavoastră spuneți că nu prea am avea nevoie de o astfel de centrală, pentru că găsim resurse... Fără discuții, găsim mult nepoluante, mult curate, resurse verde. Nepoluante. Doamna, recomandarea Comisiei Europene este, în primul rând, să se retehnologizeze vechile, celelalte unități generatoare de... Da. Da. Să se modernizeze, da. Să se repare, da. Să se eficientizeze și să, evident, să devină mai puțin poluante înainte de a lua în discuție construirea de altele noi. Problema este că vocile noastre în Parlamentul European sau la așa merg pe două planuri. Una afirmă acolo, una afirmă în țară. Deci România, ca stat membru, trebuie să scadă emisiile de dioxid de carbon cu 20% până în 2020, dar nu este obligatoriu, putem să le scădem și mai mult. Și asta în contextul în care, din ce am fost obligat să scădem, am scăzut doar 9%. Deci România nu iese la raport cu niște cifre așa de generoase încât să li se permită așa ceva. În al doilea rând, discuția trebuie să cuprindă și cea de-a doua unitate de la Brăila. Deci este vorba de două termocentrale, situate la 36 de kilometri una de alta. Deci imaginați-vă, stimați gălățeni, stimați concetățeni. Cea de la Chiscan. Cea de la Chiscan, așa, care a fost închisă, așa, și care, pe care poate fi văzută în deplasarea oricărui gălățean sau brăilan spre București. Deci s-a închis acolo pentru că nu era funcțională, nu era productivă, nu era cum trebuie, iar acum construim alta. Deci suntem cuprinși între două fronturi, deci la distanță de 36 de kilometri, în contextul în care
România nu are nevoie de energie electrică. Deci ar trebui întrebați cetățenii la ce mai au nevoie de energie electrică. Pe poate că au alții. Nu avem nevoie de energie electrică poluantă. Pentru că am putea să facem multă energie și chiar să o exportăm. Asta este. Poate că au alții nevoie de o energie ieftină. Danemarca să încă ne livreze din doar poluarea. Păi sigur. Pentru că tot ne-am învățat cu un aer poluat. Nu tot avem. Tot trecea, a trecut Galațiu pe locul 2, nu știu dacă ați citit rapoartele de sănătate publică, Inspectoratului de Sănătate Publică, mulți ani de zile, până mai prin 2005-2006, eram pe locul 1 la boli respiratorii, afecțiuni broncopulmonare, alergii și tot felul de complicații. De câțiva ani suntem pe locul 2, dar nu pentru că măsurile luate de guvern în domeniul sănătății sunt atât de bune încât a crescut considerabil coeficientul de sănătate al populației, ci pentru că a scăzut capacitatea industrială a Galațiului. Deci există, e mai puțin. Spuneam mai devreme, îndrăznim și noi să parcurgem, știu eu, kilometri pe jos, bucurându-ne de un aer mai curat. Și iată că ar urma în viitorii 4 ani cât durează construcția să suportăm poluarea generată de construcție. Și am spus puțin mai devreme, elea 3 kilometri de oraș. Și în continuare să suportăm cenușa care va fi în cantitate mare, în foarte mare. Și în bazine deschise. Da. Și în bazine deschise. Deci nu ne este suficientă halda de zgură. Nu știu câți gălățeni au avut prilejul să pătrundă pe perimetrul haldei de zgură. Eu am făcut-o în iulie. Pătrundă imediat din satelit. Și halda, ai exact. Deci, practic, a anulat un lac. Impresia pe care o ai este aceea că ești într-un peisaj selenar. Deci se escavează, logic, numai cu mașini, muntele de zgură de 52 de metri înălțime, aflat pe o suprafață de 102 kilometri. Deci, nu poate fi imaginat ce este acolo. Și deși există combinate, cel mai aproape lângă Linz, în Austria, care dezvoltă o tehnologie care reține praful din exploatarea zgurei. Ale noastre sunt deschise, nu are importanță că e vânt, că e soare, că temperatura aerului a ajuns la 42 de grade. Deci, repet ceea ce am spus la început. În continuare este ignorată sănătatea cetățenilor din municipiu, din județul Galați, din Republica Moldova și din Ucraina. Și pentru că am menționat cele trei țări, Agenția Regională de Protecție a Mediului trebuie să organizeze și să ceară inițiatorului acestui proiect, Enel și EON, realizarea unui evaluări de impact asupra unei valori strategice de impact asupra mediului, pentru că este vorba de poluare transfrontieră aici. Ori numai sunt cu reacții din care este hiba aici? S-a făcut un raport de impact asupra mediului. Deci este pe site-ul Agenției Regionale de Protecție a Mediului, poate fi văzut raportul. Poate fi văzut, poate fi citit și analizat cu atenție și zona asupra căreia va fi un impact direct. Și sunt 5 arii protejate care vor fi afectate, dintre care sunt 2 sciuri, situri de importanță comunitară. Deci nu numai pentru România. Dar informația este, poate fi accesată, m-am convins. Cât de gravă este amplasarea centralei în zona liberă, ținând cont de inundații? Asta este catastrofal. Păi, de aici trebuie să pornim, pentru că urgența nu e urgența numărul 1, urgența 0. Urgența 0 nu este construirea unei centrale pe cărbune de 800 de megawatts,
într-o zonă inundabilă. Zona este inundabilă. Și de aici am pornit toată chestiunea care o să o parcurgem în continuare. Vreau să spună că există diguri. Reducerea. Păi nu cu diguri, dar să terminăm totuși, să terminăm povestea asta, că noi vom folosi protestul, deci am pornit cu protestul semnături. Deci semnăturile sunt deja și au început să se recolteze. Semnături împotriva acestei centrale. Iar a doua chestiune va fi protestul în stradă. Vom ieși în stradă câți putem, 10, 20, 300, cât vom putea să ieșim în stradă și să protestăm, pentru că oricâte argumente am aduce noi, ei găsesc portițe de salvare. Aștia sunt băieții deștepți care vor să ne aducă huilă proastă și să ne lase praf mult și să lucreze în zonă inundabilă pentru interesele lor. Băieți deștepți. Să pornim. Un minut numai, domnul Cândea, pentru că Greenpeace România, care ne oferă un sprijin extraordinar în această acțiune a noastră, a realizat un tabel comparativ cu emisii toxice la termocentrale. Deci, nu știu oamenii, la modul cinstit, că numai de lucrul ăsta nu mai au timp. Nu știu că este vorba de oxizi de azot, de oxizi de sulf, de pulber, de mercur și de fluoruri, iar limitele estimate lunare depășesc chiar termocentrale din Rotterdam, care este funcțională, termocentrala din Rotterdam care e funcțională din 1983. Însă important este și alt aspect și încheiem discuția. În abordarea unui proiect industrial nu se ia niciodată în calcul viitoarele victime ale acestui proiect din punct de vedere al sănătății. Deci, câți oameni se vor fi îmbolnăvit, câți oameni vor sta în concedii medicale, câți oameni deci vor lipsi din producție, câți oameni vor avea nevoie de medicamente suplimentare. Iar Greenpeace România a realizat niște cifre foarte importante, de exemplu, vis-a-vis de poluarea atmosferică generată de viitoarea termocentrale de gaz, dacă îi lăsăm să o construiască. De ce se vor fi în cei 40 de ani de funcționare, funcționarea termocentralei în jur de 40.000 de cetățeni, de concetățeni. Ani de viață pierduți sunt chiar mai mulți, se apropie de 39.800 de ani de viață pierdut. Bronșita cronică va afecta peste 17.000 de cetățeni. Internări peste 12.000, zile de boală aproape 50.000. Deci s-au analizat și costuri. Deci și aceste costuri plătite în concedii medicale, în decese, depășesc cu mult beneficiul pe care această termocentrală ar aduce-o cui. Deci mă îndoiesc că nivelul de viață al gălățenilor va fi substanțial îmbunătățit, pentru că aici, în coasta noastră și la 36 de kilometri la vecinii noștri de la Brăila, vor funcționa niște centrale termice care categoric vor face imposibilă atingerea acelor parametri pe care Guvernul României și-a asumat. Deci, după cei 20% care se așteaptă să fie obținuți, deci reducere în emisii de dioxid de carbon, până în 2050, există o strategie până în 2050. Până în 2050, statele membre vor trebui să scadă cu 40% Și noi construim centrală pe cărbuni. Fără discuții, aici să încheiem, zic, și să mergem exact, să mergem în continuare. Ceea ce se spune. Deci, centrală amplasată pe zonă inundabilă. În loc să ne păstrăm zona, să o scoatem, să o ridicăm. Ce înseamnă să o ridicăm? Înseamnă să reducem nivelul apelor Dunării la inundații. Și în felul ăsta să spunem că altele sunt nevoile locuitorilor din Valea Orașului. Valea Orașului aparține Galați, județul Galați, da? Dar să mergem mai departe. Ice Brăteanu, Grindu, Văcăreni, Luncavița, Tulcea, orașul Brăila,
IMB-ul, tot în județul Brăila. Vedeți că sunt interese Galați, Tulcea și Brăila. Deci, prefecții, primarii, șefii, cum se cheamă, președintele Consiliului Județean, președinții Consiliilor Județenii, trebuie să conlucreze între ei, între omologi. În așa fel încât... că noua administrație e receptivă? Păi să încercăm să le tot spunem. Știu că ați mai adresat o scrisoare legată de, tocmai de problema asta. Da, perfect. Perfect. Îndivuirilor și a proiectelor pe care niște grupe de specialiști olandezi le-au adus la Galați. Exact. Zbaterea proiectului doamnei Petruța. Mai mult spațiu pentru fluviul la Cotul Pisicii, la Cotul Pisicii. Ăsta este titlul care mi-a plăcut, care va rămâne în continuare ca titlu. Și se întâmplă următoarea chestiune. Vom rezolva în felul acesta toată problema din zona Galațiului și din zona Tulcea și pentru Brăila, pentru că interesat este și IMB-ul să-i scadă nivelul, să nu-l inunde 70.000 de hectare de teren arabil. Impresia mea este, domnul, că ne-a vorbit de noua formulă de la primărie, de la structurile guvernamentale, este că la schimbarea unei echipe se pierde tot ceea ce echipa cealaltă știa sau avusese implicare și se ia de la zero. Practic, zona noastră este din anul 2000 inclusă în Coridorul Verde al Dunării, programul Coridorul Verde al Dunării, care, cum spunea domnul Cândea, își propune să refacă zona inundabilă a Dunării și să acorde mai mult spațiu Dunării. Exact. Pentru că nu ne salvează nici mama de gurilor. Și lucrurile astea s-au demonstrat în 2006, în 2010. O să avem o situație la inundații ca în Japonia. Da. România a avut un proiect, tocmai îl încheie acum, coordonat întâi de Ministerul Mediului și acum de Institutul Național de Meteorologie și Hidrologie, identificarea zonelor cu risc mare la inundație. Asta zonă care se vede pe hartă acum, are foarte mare risc la inundație, însă noi cu partenerii olandezi am discutat soluțiile, nu numai de construirea digurilor, ce să faci ca zona să se dezvolte, cum ați folosit dumneavoastră, durabil. Și dați-mi voie să vă prezint că e proiectul pe care ați insistat dumneavoastră, îl am în față, nu? Proiectul olandez. E vorba de canalul Ciulinesc, cum se vede cu roșu, pornește din dreptul orașului Brăila, urcă spre lacul Jijila, ci ocolește pintenul Dobrogean, pentru că acolo e un pinten care nu poate fi cota 95, așa, și merge mai departe și se varsă în Dunăre undeva. Acest canal reduce nivelul apelor Dunării și avem graficul, nu știu dacă se poate prea repede graficul respectiv, în care se vede cât anume reduce nivelul Dunării. Mai departe, soluția pentru reducerea substanțială a nivelului Dunării este 3, ceea ce se vede acolo notat cu 3, punctat cu roșu. E un canal pe care eu l-am căutat după datele lor, am căutat să-l fac și am discutat despre el. E un canal cam de, în profil transversal, are un kilometru lățime, un kilometru, 500 de metri, nu consumă decât 20 de metri apă tot timpul, iar restul se poate cultiva. Este deci, spaima celor deci, care își văd recoltele, să spunem, compromise. Asta se întâmplă deci numai pe o suprafață redusă. Redusă, nu? Și apa la îndemână. Dar, văzând tot ansamblul ăsta și ca să nu lungim prea mult vorba, se referă și pe teritoriul Galațiului. Observați, evident, că zice relocarea digului de la Cotul Pisicii. Digul de la Cotul Pisicii a fost o eroare. A fost o mare eroare. Nu știu, niște tembeli au niște tembeli, mi-asum... Nu specialiști, vă rog. Nu specialiști. Nu specialiști au făcut acest dig. Uitați cum vine oricine. Vede cum vine traseul Dunării, cum vine traseul Dunării și ce remus se produce când izbește și... Nu poate să izbească, trebuie să ocolească tot coturul. Dacă ne gândim că Galați 1200. Este o victimă a inundațiilor, domnul Cândea cam are dreptate. Dar dreptatea asta a fost...
Avem diguri pe toată, tot perimetrul 1020... și apărăm niște câmpuri goale și din coace nu avem diguri. Să finalizez. Și avem port, avem șantier, avem a fost scris zona liberă. În scrisoarea către județen. Președinte. Da. Așa, prima chestie. Domnule, în vremea Gheorghiu Udeș, perioada Gheorghiu Udeș, s-a mers cu digurile până la incinta Măcin 23 august, sau cum îi spune acum Ice Brăteană. Până acolo s-a mers. Și a rămas incinta de 22.000 de hectare, de la Ice Brăteană până la Isaccea, care era de versare, inclusiv lacul Crapina. Inclusiv lacul Crapina. Și acum... Haideți să concentrăm, că timpul s-a dus. Problema este, o mică concluzie la discuția. Problema este că Ministerul Mediului are o mare responsabilitate aici. Da. De a prelua concluziile acestui proiect și a beneficia de finanțarea pe care Olanda, prin ambasada Olandei, a oferit-o și în proiectul ăsta și după aceea, și să țină cont de tot ceea ce a semnat Guvernul României, a semnat Convenția Dunării, a semnat Convenția ESPO de cooperare transfrontieră și de diminuare a riscului poluării la granița Dunării cu celelalte state. Deci, spuneam mai devreme că mi se pare că de la o echipă guvernamentală la alta, domnule, se pierde un volum fantastic de informații, de cunoștințe și de promisiuni făcute. Problemele sunt multe. A ajuns acest proiect sub ochii ministrului. Da, categorică, da. Categorică, da. Aveți și un categorică, răspuns? Da. Păi în 2010 ambasadoarea Olandei s-a deplasat la Galați ca să-i tragă de urechi pe factorii decizionali gălățeni de ce nu au mers pe concluziile proiectului și să ducă mai departe ceea ce era logic, de bun simț să se facă. Pentru că nu ne-a costat expertiza olandeză, pentru că nu ne-a costat niciun bani. Am beneficiat doar de ea. Și cu toate astea a rămas acolo undeva. Putem continua pe scurt. Deci, avem și un telefon. Bună seara! Bună seara! Salut, invitații dumneavoastră și am urmărit emisiunea dumneavoastră, o idee interesantă, dar văd că în ultima parte a emisiunii a cam luat-o de arătură. Păi am vorbit... Da, la ce vă referiți? Despre ce? De exemplu, problema inundării lungii Dunării. Este o problemă care s-a dezbătut și s-a stabilit că nu are nicio eficiență. Domnul ecologist nu știu de unde au informațiile astea că trebuie inundate. Toate țările dunărene au renunțat la treaba asta. Nu se gândesc la treaba asta de a inunda lunca Dunării. Dunărea are drumul ei. Dar cine sunteți? Păi tocmai, cum vă numiți? M-am spus în Sroilă Mihai, lucrez la sunt inginer de mătățiri funciare de viață întreagă. Păi păcat atunci, domnul Sroilă, păcat că nu știți că toată lumea vrea numai inundarea la Balta Crapina. Haideți, domnul Cândea, domnul Naiba, sunteți bătrân, lucrați de atâta vreme în domeniu. E păcat dacă voastră spuneți apoi, că nu trebuie. Apoi și voi căreala asta cu mediul, cu centrala asta în care vorbiți. Toată lumea vrea să facă centrale pentru energie electrică. Nu mai suntem în urmă cu 20 de ani. Turnurile alea duce naiba emisiile alea în cer încolo. Unde toți vin cu suedezii, excelează prin centralele astea. Treaba noastră a ecologistului este să-i monitorizăm. Să păstreze cu eficiență. Nu se renunță la construcții de astea. Astea aduc locuri de muncă, ieftinesc consumul energiei electrice. Repet, ecologiștii au rolul de a stăpâni, Deci am înțeles ideea. Deci ecologie, dar mai cu rezerve, așa. Mai cu rezerve. Trebuie îmbinată și viața economică și viața ecologică. Ce nu e interzis, e permis. Energie verde. Da, nu? Mulțumim pentru intervenție. Toate cele bune. Foarte repede. Foarte repede. O reacție la această... Toată lumea se pare că știe ce trebuie să facă ecologiștii. Și o spune din fotoliu la televizor. Și că voi, ecologiștii, ar trebui. Da. Pun o întrebare. Domnule, dar de
sănătatea noastră, care o realizăm prin aerul pe care respirăm, apa care o bem, recoltele pe care le avem, de asta de cine se ocupă, domnule? În final, de tot ecosistemul acvatic, de plante, de asta cine ar trebui să se ocupe? Că bietul beata pasăre și bietul pește n-are... Nu da. Poate să se... Probabil să se... că domnul merge pe formula clasică. Viața e o boală mortală, oricum. Da, asta e locul acestei. Asta că trebuie să diguim tot și să nu rămână nimic. Vă spuneam, chestia cu îndiguirea la Ice Brăteanu, Isaccea, este o greșeală. Pe timpul da. Gheorghiu Dejn n-a fost... A trecut inundația din 1970, când toată țara a fost inundată și aici nu s-a întâmplat nimic, pentru că toată a intrat în... Acum nu vrem decât atât Balta Crapina și canalul Ciulinești, dacă se vrea canalul Ciulinești. Am înțeles. Pentru că vorbim de inundații, ar trebui să vorbim și de deșeuri, nu? Că o problemă pe da. Care apele ne-o vizualizează sunt gunoaiele aveți și deșeurile. Nouă... Avem un nou proiect... Nu? Avem un nou proiect, mai puține deșeuri în zona de nord-vest a Mării Negre. Este vorba de ținutul Burgas din Bulgaria, de zona Odessa din Ucraina, de raionul Cahul din Moldova și județul Galați. Mâine și poimâine se vor întruni reprezentanții administrațiilor locale din aceste patru țări, vor dezbate rezultatele unor proiecte de finanțare pe managementul integrat al deșeurilor sau gunoaielor și vom veni și noi cu informații de ultimă oră. Da. Cum stăm cu gunoaiele și deșeurile? Gălățeni, e suficient să vă uitați la zona unde sunt aplasate containerele și să vedeți ce este acolo și vom dezbate mai pe larg, poate într-o emisiune viitoare, neapărat. Ce facem noi cu gunoaiele și ce ar trebui să facă cu deșeurile instituțiile abilitate. Da, ne oprim aici. Mulțumim pentru participare. Doamnelor și domnilor, aceasta a fost emisiunea Ochiul Public din această seară. Au fost în fața dumneavoastră invitați doamna Petruța Moise, președintele Centrului de Consultanță Ecologică din Galați și domnul Romeo Cândea de la Departamentul de Mediu al Partidului Ecologist Român. Vedeți așadar dezbaterea privind o țară curată și o centrală mai puțin poluantă a început. Fiți pe recepție, nu uitați că binelui încă îi merge rău în România. La revedere!